însoțiți bine moartea și nu o împiedicați. Ce înseamnă paliativ? Îngrijirea paliativă este acordată persoanelor în fază terminală a căror boală se află într-un stadiu avansat. Calitatea vieții acestora este afectată de simptome precum durerea, lipsa respirației, greața și pierderea apetitului. Durerea și anxietatea pot fi, de asemenea, prezente. Echipele paliative mobile formate din îngrijitori și personal medical pot fi solicitate pentru a oferi sprijin. Îngrijirea paliativă nu începe doar în faza de moarte. Ele pot fi utilizate și cu luni înainte. Durerea este un simptom comun la persoanele grav bolnave și pe moarte. Medicamentele pentru durere au efecte diferite în funcție de modul în care sunt administrate. Prin urmare, este important să urmați instrucțiunile. Dacă persoana pe care o îngrijiți se plânge de durere în ciuda medicației, transmiteți imediat acest lucru. În acest fel, terapia poate fi ajustată rapid. O eventuală dependență nu este relevantă în această fază. Scopul este de a reduce durerea cât mai mult posibil. Cum poate fi ameliorată lipsa respirației? Dificultatea de a respira este senzația de a nu primi suficient aer. Senzația de lipsă de aer provoacă adesea teama de moarte. Anxietatea se manifestă adesea prin neliniște. Uneori, oxigenul este prescris de medic. Uneori, nici acest lucru nu aduce ușurare. Nu lăsați singură o persoană cu dificultăți de respirație. Deschideți fereastra. Subiectiv, acest lucru ajută. Ridicați partea superioară a corpului. Încercați să vă păstrați calmul și ghidați respirația lentă cu expirație conștientă. Nu mai vreau să mănânc. Un fenomen comun este acela că oamenii nu vor să mănânce sau să bea în etapele finale. Documentați-vă când începe această fază. Nu trebuie să îi forțați să mănânce și să bea. Cu toate acestea, oferiți-le întotdeauna ceva și încercați să le umeziți gura.